Hai, da, tu nu mai enerva. Acțiune. Ce faci tu? Ce miracol, ce minune, Mai tare. că te-am întâlnit pe tine. Mi-ai intrat Mai la tare. inimioară, ești cea mai scumpă comoară. Ce miracol, ce minune, că te-am întâlnit Mai tare, pe tine. mai tare. Mai tare. Mi-ai intrat la inimioară, ești cea mai scumpă comoară. Că sufletul tău alină sufletul meu, că inima ta îmi alină inima. Mulțumesc, iubito, că te-am întâlnit. Lângă tine sunt cel mai fericit. Pentru Kiki, pentru Vulpe și pentru tine. Sub bordă. I miss you, I miss you. I just love is the feel. Cum plac de I miss you, I miss you. I just love is the feel without you.